Azi e sâmbătă, nu că i-ar păsa cuiva. Însă eu nu trebuia să filmez astăzi nimic. Trebuia să filmez mâine. Dar, ghiși ce? Mă sună Denis Aceteraș și îmi spune: vezi că duc GTR-ul la înfoliat și nu o să mai fie disponibil pentru review vreo câteva săptămâni. Îl vrei? Și eu, ce dracu să fac? M-am urcat în mașină, m-am dus, am luat mașina, am spălat-o și astăzi, în sfârșit, după ani de căutări, avem Nissan GTR. Și nu orice Nissan GTR, ci unul de 750 de cai, mai e și facelift și au fost atâtea facelift-uri încât nici eu nu le mai țin minte, dar o să vorbim un pic și despre ele. Nu uitați de giveaway-ul nostru de 60.000 cu telefonul. Tot ce trebuie să faci să fii abonat la Mașini cu Luci Popa și să spui la ce îi face poză cu telefonul. Nu uitați că avem giveaway-ul de 100.000 de abonați cu piese Automoreni, deja am luat mașina. Da, tot ce trebuie să faci este să dați o comandă de piese de la piese Automoreni și nu este comandă minimă, efectiv cât vreți voi. Livrare în toată țara, prețuri competitive. Și nu uitați că mai avem un giveaway, nu știu exact la câți kilometri, la câți abonați, tot așa, până într-o 100.000, o mașină 0 km nou-nouță. Și asta doar pentru că voi vă uitați și sunteți abonați la micul canal pe care eu mă prostesc și testez mașini. Hai să începem review-ul la Nissan GTR. Problema e una singură. Nu mai găsesc cheia. Mașini cu Luci Popa începe. Pop! Dar înainte de toate, eu trebuie să mă duc în Germania să-mi iau mașină și probabil o să mă duc cu Daniel Leulescu. Dar chiar și așa, tot o să folosesc un raport car vertical să văd dacă mașina este în regulă. Pentru că oricât de bune am fi noi la verificat mașini și chiar atunci când te duci într-o țară străină și n-ai mecanic, n-ai service, poate te ajută un raport car vertical care îți spune dacă mașina a fost mătrășită la kilometri, dacă a fost furată, dacă are istoric negativ de daune, dacă a fost inundată de America, taxi și așa mai departe. Deci, un raport car vertical te poate ajuta. Și mai nou, raportul car vertical a devenit ceva mai prietenos. Are mai multe informații, au o nouă grafică, au două mascote și raportul este ceva mai user-friendly, atât pentru tine ca și cumpărător, cât și pentru tine ca vânzător. Un raport car vertical te poate ajuta dacă vrei să vinzi mașina. Așa că în descriere, sub butonul de like, aveți 20% reducere, folosiți codul meu și bucurați-vă de viitoarea voastră mașină. Mai mult content cu mașina găsiți la Denisa și pe YouTube și pe Instagram. O să lăsăm noi toate linkurile. Ia uite-l, tată, GTR-ul. Deși apune soarele și nu avem foarte mult timp să intrăm în detalii despre istorie, o să vă povestesc pe scurt. Dacă vreodată avem povestea, dacă prindem un R34 sau un R33 sau un R32, atunci vorbim de toată istoria. Între 1969 și 1973 a existat o mașină numită Skyline GTR. Mașina a început producția drept un Prinț. Un Prinț era un fel de, cum e Dacia pentru Renault, o mașină mai ieftină. Așa de la Nissan au făcut o versiune sportivă, foarte mișto, a ținut 4 ani, au fost două generații, KP GC10, KP GC110, două generații, motor aspirat, 6 în linie, demențial. Apoi au luat o pauză, până prin 1989, când a apărut BNR32, mai pe românește, generația R32 de Skyline. Ei bine, asta s-a dus în campionatul australian de turisme și a bătut măr tot ce însemna Holden, Ford și orice altceva ce concura prin campionatul ăla. Efectiv, i-a uscat. În iulie 89, cei de la Wheels, era o revistă de mașini pe vremea când revistele de mașini încă erau populare, i-a catalogat-o drept Godzilla. A venit japonezul în Australia, i-a bătut la cur pe toți și a plecat. Dar ce trebuie spus este că toate au fost, deci GC10, GC110, R32, RTC34, toate au fost omologări ale mașinilor de curse pentru stradă. Pe când R35-ul nu se mai numește nici Skyline, nu mai are nicio legătură cu Nissan Skyline. Tu poți să te duci în Japonia și să cumperi un Nissan Skyline care să nu fie GTR, să fie o mașină normală, o berlină cu 4 uși care arată ca un R34. Tu poți să te duci să cumperi un Skyline R34 GTS cu tracțiune spate și așa mai departe. Ei bine, la asta nu mai există versiune normală. Nu poți să cumperi un R35 non-GTR. GTR vine de la Gran Turismo Racing. Culmea că mașina a fost făcută populară în jocul Gran Turismo. Japonezii foloseau nume vestice pentru a spori atractivitatea modelului. Skyline sau Skyline, cum ziceau ei pe vremea aia. GTR vine de la Gran Turismo Racing. Și mai aveau și GTB, Gran Turismo Berlinetta și așa mai departe. Le plăcea să se apropie de cultura asta vestică, cu toate că mașinile erau pe cât de japoneze se poate.
Asta a apărut în 2007, a început producția prin decembrie 2007 și spuneți-mi voi ce altă mașină care a apărut în 2007 se mai fabrică la ora actuală în afară de GTR-ul ăsta cu 7 facelift. Da, a rezistat foarte, foarte mult timp pentru că a fost o mașină ce a evoluat constant. Odată la un an, doi, așa, mai primeai cât un update. Asta e 2017, când a venit primul facelift major estetic al mașinii și a devenit o mașină mai mult mai confortabilă. Hai să nu zicem de confort mai mult, dar mai confortabilă. Deja trecuseră 9 ani de când se fabricase și au zis japonezii, hai mă, să o facem mai confortabilă, că ăștia care au vrut-o pentru curse au cumpărat-o, cu toate că are mai multă putere. Și uite așa, GTR-ul a rezistat pe piață, cu toate că a fost scoasă de pe piața europeană din cauza normelor de sunet. Pentru că pe lângă norme de poluare noi avem și norme de sunet. Și au zis japonezii, știți ce? Hai, cu Euro 7-le vostru, cu normele voastre de sunet, noi o vindem unde se poate vinde mașina asta ca lumea, știi? În alte părți. Dar uite că s-a vândut și la noi și a fost mașina sport supercar, cum vrei să spuneți, best value for money. Adică dădeai $1 și primeai distracție de $1,50, pe când altele nu sunt chiar așa. Hai să vedem cum e GTR-ul. Dacă vi se pare că s-a mai întunecat imaginea, da, a început să plouă, e înnorat. Îmi pare rău pentru imaginea întunecată. Dacă la R32, R33, R34 a făcut istorie, RB26R, ăla 6 în linie turbo, aici avem VR38DETT, un motor asamblat manual de către întâi 4 și după aia 5 ingineri Nissan antrenați special să facă asta. E un V6 din aluminiu, 3,8 litri, cu 2 admisii, cu injecție multipunct, cu 2 turbine încastrate în galeria de evacuare ca să se încălzească un pic mai repede. Are 2 admisii pentru a se încălzi catalizatoarele atunci când pornești mașina. Este tratat cu plasmă la interior pentru a ajuta frecările. Are distribuție variabilă doar pe admisie și cântărește 267 de kilograme cu tot cu accesorii, turbine și diferențialul față, care apropo e deschis pe față la mașinuța asta. E bine, asta este inima lui R35 GTR și a avut diverse puteri, de la 480 până la 600 pentru versiunea Nismo. Noi avem aici versiunea de 570 cu 635 Nm, doar că nu avem versiunea asta, pentru că mașina asta are Stage 1 Plus, are undeva la 750 de cai putere, deci și nu știu cât cuplu are, dar pare undeva la 1000, pentru că cum trage chestia asta, eu n-am mai văzut de mult. Poți să vii tu cu orice Tesla, poți să vii tu cu absolut orice, electric mă refer, și nu știu cât cuplu are, dar bănuiesc că în jur de 1000 sau pe undeva pe acolo, 800-900, pentru că cum trage chestia asta e absolut fenomenal. Poți să vii tu cu orice mașină electrică, cu orice Tesla, dar nu se compare cu senzația de big turbo, big pressure, un pic de lag și după aia să-i dai. În teorie nu ar trebui să-mi placă mașina asta. Da, mie îmi plac mașinile aspirate, asta e turbo. Mie îmi plac mașinile manuale, asta e automată. Mie îmi plac mașinile cu tracțiune spate, asta este integrală. Dar nu degeaba a devenit GTR-ul legenda care este astăzi. De cutie s-a ocupat Borg Warner și este una cu dublu ambreiaj și 6 trepte și 6 trepte scurte. Adică la 2000 între 6 ai deja 88 la oră, e destul de scurtă. Dar asta înseamnă că prinzi viteza maximă cu a 6-a. Nu are treaptă de consum. Dublu ambreiaj, ambreiaje umede, nu e cea mai rapidă cutie, dar pentru 2007, când unele mașini aveau robotizată și făceai așa, vezi BMW, Nissan avea dublu ambreiaj. Și era și destul de rezistentă. De suspensie și de frâne, cu toate că suspensia e Bilstein și frânele sunt Brembo, s-a ocupat Kazutoshi Mizuno, care era inginerul șef al proiectului GTR, care la început nici n-a vrut proiectul, pentru că îi se părea ciudată platforma asta pe care voia domnul Carlos Ghosn să facă mașina, șeful alianței la vremea respectivă. Până la urmă a acceptat. Și acum GTR-ul are frâne de 390 mm ventilate și perforate pe față, 380 ventilate și perforate pe spate, suspensia adaptivă de la Bilstein. Pe versiunea aia Nismo are frâne mai mari, 410 mm pe față, 390 pe spate. Dar anvelopele sunt absolut imense, 285, 35, 20 pe față, 285, 35, 20 pe spate, 255, 40, 20 pe față. Sunt mai late pentru că majoritatea puterii este transferată către puntea spate. Așa cum motorul este în față, cutia este în spate, pentru că avem de-a face cu un transaxle. Ceea ce face GTR-ul să fie atât de mișto este ATESA, sistemul de tracțiune integrală
a lui Nissan. Deci ai motorul în față, cutia în spate, un diferențial cu alunecare limitată pe puntea, spate, mecanic și activ, apoi ai alt cardan care duce în față, aici undeva ai un ambreiaj multidisc controlat hidraulic care transmite până la 50% din cuplu către față. În mod normal ai 100% sau 98% pe spate, 2% pe față sau 0%, depinde de an, de generație și așa mai departe. Ei bine, și tracțiunea la mașina asta este absolut demențială. Mașina asta are 2 cardane. Asta e unul din motivele pentru care e atât de grea. Dar asta este situația. Oricum, la facelift au îmbunătățit aerodinamica. O să arătăm și mașina de jur împrejur. Au pus mai multă forță de apăsare, au redus coeficientul aerodinamic de la 0,27 la 0,26. Transmisia este mai lină, nu mai zguduie așa de tare. Și tot așa de-a lungul anilor au mai îmbunătățit. Ba farurile, ba suspensia și așa mai departe. Dar noi ne concentrăm fix pe mașina asta. La faceliftul ăsta de la final de 2016, bara e diferită, sigla evident GTR, lumini de zi cu LED, farurile au rămas aceleași, doar că din 2011-12 sunt adaptive. Jantele au fost schimbate și ce n-am zis eu despre frâne este despre anvelope, faptul că ele vin cu Dunlop în standard, dar aici avem Michelin Pilot Sport Cup 2, care după părerea mea sunt mai bune. Avem emblema GTR aici, o priză de aer absolut reală, niște oglinzi destul de micuțe. Montantul A este vopsit în negru ca să pară că plutește plafonul. Deschiderea se face cam ca la Tesla și evident avem uși fără rame la geamuri. Mergem în spate, eleronul care chiar produce forță de apăsare, reduce portanța. Aici ar fi trebuit să fie sigla din Nissan, dar nu mai e. Evacuarea care a fost schimbată și acum e mai mare, dar tot dublă și un reflector acolo, plus difuzorul, care, culmea, nu prea arată ca un difuzor normal. Și sincer, eu nu cred că are rol de difuzor. Dar ziceți voi că nu, arată demențial mașinuța asta și uite și rezervorul. Da, uite, benzină de 100. Nu băgați benzină proastă, vorba lui Andrei Vereștuc, în mașinuța asta. Tot la faceliftul ăsta au introdus și capota asta un pic mai rezistentă, cu prize de aer reale, evident, ca să nu vibreze la viteze de 300 de km pe oră. Ia hai încoa un pic. Apropo, am vorbit de rezervor, 74 de litri, te ține 2 zile, cam așa te ține. Și fii atent, asta e cheia, da? Cheie, încuiere, descuiere și portbagaj. Pentru versiunea de America ai și buton de panică. E o cheie efectiv de Nissan, o cheie normală de Nissan. Ca să intri în portbagaj, fie ții de cheie, fie ai un buton aici ascuns, nu cred că știe multă lume de el, și ai 315 litri de volum, cu o margine de încărcare destul de mult. Și uitați-vă că bara asta începe de aici, se duce până jos, e o bară întreagă. Nu ai o deschidere foarte mare, dar ai un spațiu suficient. Și îmi place că portbagajul ăsta se deschide la 90 de grade, destul de interesant. Când îl închizi ușor, că nu e nevoie să îl trântești. Și evident, surpriza surprizelor la Nissanul GTR, stopurile duble. Un trademark deja de mulți ani. Și acum, dacă vrei să deschizi geamurile din cheie, nu poți, pentru că este mașină japoneză. Poți să băgăm benzină și s-a mai întunecat puțin. Hai să vedem. Ușile nu au rame la geamuri, dar materialele sunt moi, capitonaj, un buzunar mic cu plăsuță. Sistemul Bose care se aude absolut demențial. Pragurile cu GTR aici. Apropo, toată lumea zice, bă, Nissan GTR rupe, face, drege, legendă, nu știu ce. Câți dintre voi v-ați cumpărat Nissan? Micra, Pulsar, Juke, Qashqai, Pathfinder, Rogue, Maxima, Altima, Primera, Almera. Câți dintre voi v-ați cumpărat Nissan ca să susțineți industria asta? Că dacă Nissan nu vinde și a avut niște pierderi în ultimii ani, nu o să mai facă mașini ca astea. Așa că luați-vă Nissanuri, mașini normale, dacă vreți ca marca să mai facă astfel de mașini. Nu se știe dacă vom mai avea un nou GTR după ăsta, s-ar putea să fie full hibrid. În rest, multe comenzi de Nissan. Cum sunt astea, care seamănă și cu alea de la Toyota. Manetele sunt de Nissanuri normale. Ai multe butoane de Nissan normale față de vechiul GTR, dinainte de facelift, s-au redus și butoanele, că erau prea multe. Dar ce e foarte mișto la interiorul mașinii astea? 1. Volanul, subțire, cu decupaje, cu padele care se află unde vrei tu. Nu au acel click metalic pe care îl vrei, dar mult mai bine se simte decât la alte mașini.
Pedalierul sport din aluminiu cu ceva cauciuc, foarte multă aderență. Scaunele, incredibil de confortabile, sunt scaune Recaro, da? Se vede aici că sunt scaune Recaro. Sunt reglabile electric, dar fiți atenți cum se reglează de la rotița asta, da? În față, în spate, în sus, în jos și îl rotești pentru... Uite ce tare! Îl rotești pentru spătar. Mai am un buton aici pentru partea frontală a șezutului și evident sunt încălzite. Ei bine, poziția la volan îmi amintește puțin de Honda Civic Type R, ba chiar e mai bună decât la Civic Type R. Scaunele sunt incredibil de confortabile, deci dacă ar face toți scaune din astea, ar fi toate mașinile delicioase. Evident, la facelift-ul ăsta au mai îmblânzit-o puțin, așa, au mai făcut-o gen mașină de stradă, dar wow! Deci poziția la volan la mașina asta este nota 10 cu felicitări. Ba chiar ai și un pic de loc în spate. Nu e recomandat să mergi în spate, dar dacă vrei, poți să faci acest lucru. Uite. Și ai un pic de loc, ai suport de pahar, ai subwoofer-ul aici, îți dai seama. Deci tu stai aici pe cutia de viteze. Aici este transmisia și de asta scaunele sunt calde. Nu ai scaune încălzite aici, dar ele sunt calde pentru că aici e cutia de viteze. Ce e mișto este că ai acces și la cotieră dacă vrei. Poți să deschizi cotiera de aici din spate dacă ai nevoie să iei ceva din ea. Și chiar și aici, nu pot să spun că ai foarte mult spațiu, mai ales la cap, dar și aici scaunele sunt confortabile. N-au alții în față scaune cum are asta. EQS, de exemplu, bancheta din spate de la EQS nu e la fel de confortabilă cum e la mașina asta. Și da, e mașină cu 4 locuri, nu e cu 5. Dar spuneți-mi voi, mie ce alt supercar mai este atât de spațios? Și nu vorbim de M5, ceva cu 2 uși, 2 locuri. Apropo, ziceți-mi o mașină mai frumoasă decât asta, cu 4 locuri. Și interiorul te îmbracă frumos. Uite, ai piele pe aici, cusături, Bose, evident, gurile de ventilație, climatizarea. Aici sunt butoanele care contează. Da, tracțiunea, suspensia și ESP-ul. Evident, nu recomandăm să dezactivăm chestia asta. Avariile, butonul de start, schimbătorul pe stil vechi așa, auto, manual. Încă o chestie, tu poți să schimbi pe manual să dai așa, dar dacă o schimbi din padele, ea rămâne pe manual. Ei bine, dacă treci în marșarier, după aia treci iar în drive, ține minte că ai avut-o pe manual și îți rămâne cu ea pe manual. De aici umbli la sistemul de infotainment, aici avem sucul nostru și apa noastră și evident cotiera pe care v-am arătat-o. Este capitonată, dar nu este cea mai mare, să zicem, e totuși o mașină sport. Și un torpedou capitonat, amortizat, dar neiluminat de data asta, 2 luminițe, parasolar cu lumină. Nu e la fel de special interiorul ca la alte mașini, dar asta e toată șmecheria, că asta poate fi folosită drept daily. Tu poți să treci suspensia în R, dar ea e atât de bună și atât de confortabilă pe confort încât, dar n-ai de ce să o treci pe R. Ăsta e tabloul de bord, viteza până la 340 de km la oră. Dacă vedeți martorul ăla, aia e ușa. Dacă o închid, se stinge. Bun, până la 340, turometru până la 8000. Mașina are și o setare prin care poți să selectezi turația la care să schimbi treapta, să-ți spună să schimbi treapta, ori în linie roșie, ori mai devreme. Benzina, temperatura și treapta de viteză și umbli prin meniu pe aici. Consum mediu 19,2. Mănâncă asta benzină cum mănânc eu Pringles. Ăsta e sistemul de infotainment, un sistem de infotainment de Nissan, simplu, nu e cine știe ce. Pe modelele mai noi au pus și Apple CarPlay, dar nu Android Auto și nu prea ai ce să faci cu el, navigație, whatever, tot Waze-ul vei folosi. Meniul ăsta, în schimb, e cel mai important, pentru că ți arată așa. Da, accelerațiile longitudinale, laterale, tot. Ai range, fuel flow. Aici îți arată cât fuel flow ai, dacă ai un amestec bogat sau sărac. Consumul instant, care e mare, aici ai boost-ul, temperatura în transmisie, temperatura motorului și aici ai toate. Presiunea uleiului motorului, presiunea uleiului transmisiei, boost-ul, temperatura uleiului motorului, temperatura uleiului transmisiei, antigelul, lichidul de răcire, de fapt, fuel flow, boost, speed, cât la sută apeși accelerația, cât la sută apeși pedala de frână și torque split față-spate.
Asta e foarte șmecher. Și aici stopwatch adică cronometru, să te duci pe circuit și să mergi cu mașina. GTR-ul e mai mult o mașină de stradă decât e de curse. Dacă ți iei versiunile Nismo, care costă dublu, atunci poate mai mergi pe circuit. Oricum, asta a fost rapidă, a fost una dintre cele mai rapide mașini pe Nürburgring când a apărut. Asta e și mai rapidă, la 700 și ceva de cai. Ce să mai, hai să nu mai lungim, hai să mergem, să o conducem pe întuneric. Și chiar dacă mașina e keyless, are un loc aici pentru băgat cheia. Să nu o uiți pe undeva, să nu o pierzi. Foarte tare. Bun, am observat o chestie. Parasolarul e un pic înclinat, nu e drept. Că am vrut să-mi reglez GoPro-ul și e un pic înclinat. E incredibil cât de bine stai în mașina asta, cât de bună e poziția la volan, e fix de mașină normală. Poți să-ți faci poziția foarte bine. Nu știu dacă ești mai corpulent cum stai în ea, dar e demențială mașina. Direcția e ușoară, amortizează mai bine decât te-ai aștepta. Și când pleci așa pe auto, ea schimbă lin, n-ai nicio treabă. Absolut nicio treabă cu ea. Farurile bat bine, sunt LED-uri. Dar accelerezi ușor și îți dai seama că e ceva cu mașina asta. Că e ceva cu ea. O dai pe manual și ai plecat. Murmur de V6, trompetă e. Trompetă de V6. Accelerează atât de ușor, ai un munte de cuplu și știi care e chestia? Nu simți viteza în ea. Efectiv, nu simți niciun pic de viteză. Trage într-a șasea cum nu trag altele într-a doua. Cutia schimbă bine, lin și virează foarte bine. Cu toate că are diametru de bracaj destul de mare, 12,2 metri, ea are direcția foarte rapidă. Pac, pac, când vrei să schimbi direcția pe curbe. Cu toate astea, direcția e destul de ușoară. La început nu prea dai, la început nu prea ai feedback în direcție, nu prea îți dă încredere așa, știi? Ha. Dar după ce te înveți, efectiv te teleportează. Te teleportează. E mașină fix pe gustul meu, adică nu e prea rigidă. O mașină sportivă nu trebuie să fie rigidă, poate să fie și așa. Are tracțiune. Cu toate astea, e jucăușă că transferă majoritatea cuplului pe spate. Ce interesant este că nu-i da întâia, poți să pleci cu ea cu a doua. Nu-i da întâia decât dacă te oprești pe loc, chiar dacă ești pe manual sau pe auto. Efectiv, nu. Deci cât de confortabilă e pe dâmburi. Nu o să-i dăm 0-100 în blană, că nu vreau să forțăm cutia sau ceva. Dar chiar și când pleci liniștit de pe loc, te sperie, efectiv te sperie. Îți tremură mâinile după ce mergi cu ea un pic. Foarte neutră ținuta. Primele aveau o tendință din asta de subvirare, că aveau botul ușor. Dar uite, asta n-ai niciun stres. Mi-ar fi plăcut să se întărească direcția un pic mai mult atunci când se încarcă fața, dar nu, mașina tot ușoară rămâne direcția. Hai să trecem pe modul R, tracțiunea și suspensia, să vedem dacă totuși se întărește un pic direcția. Și pare la prima vedere că nu. Pare că nu. Și downshift-urile. Un pic de poc așa. Asta cel puțin are un turbolac destul de mic. Vezi tu, când ai atâta putere, chiar și cuplul intrinsec al mașinii până intră turbinele, tot te mișcă, te duce. Și chiar și așa, dacă ai niște presiune în turbină, nu-și pierde presiunea deloc. Cu toate că auzi
cum pierde, știi? Auzi blow-off-ul, știi? Cum se descarcă turbina. Mănâncă asta la aer mai mult decât mănâncă benzină. E absolut incredibilă. Să întoarcem aici. Uite, a doua și rămâne cu a doua, n-are nevoie de a întâia. Chiar și pe manual, uite, acum i-a dat a întâia. Hai să vă arăt o chestie. Deci o trecem pe marșarier. Asta e camera de marșarier. Întoarcem. Aia e cea mai bună cameră de marșarier din lume, dar nici nu-ți trebuie, că majoritatea timpului te duci în față. Și a rămas pe manual. A ținut minte că ai fost pe manual și a rămas pe manual. Și treptele surprinzător de scurte. La mașina asta, cred că cu softul ăsta trage mai bine pe a treia și a patra, că ar fi prea multă putere. Ori pentru motor, ori pentru cutie, mai mult pentru cutie. Dar trage mult mai bine a treia și a patra. Uite, acum suntem între a cincea, la 2500, un pic de turbolac și te-ai dus. Bă, și downshift-urile astea. Așa îți dai seama că e o cutie calibrată cum trebuie, să ai un downshift din ăsta excelent. Uite cum virează, deci culmea, ai puțin ruliu, mai mult decât la un supercar cum e McLaren 1.12C total de Nisei, care are o monococă de fibră de carbon și e mult mai joasă. Asta are un pic de ruliu, dar asemenea lui Mazda MX-5, care a fost gândită să aibă un pic de ruliu ca să simți mașina, și asta are la fel. Și asta are la fel. Uite, a treia, nici măcar a doua. De cum intră. Și la ieșirea din viraj fuge de cur un pic. Fuge! Asta pentru că pe modul ăsta aer transmite mai mult cuplu către puntea spate. Trebuie să ai grijă că e nervoasă. Cap-2-urile își fac treaba. Dar a plouat un pic și nu e chiar... Bine, e uscat acum, s-a uscat, că sunt 25 de grade noaptea. Deci oricum s-a uscat. Frânele. Trebuie să apeși destul de tare pe frână ca să frâneze tare. Nu are acel initial bite puternic, dar trebuie să apeși tare ca să simți că frânează mașina. Uite, pam. Acum, cu suspensia pe aer, s-a simțit un pic altfel. Ha. Trebuie să ai mare grijă. Trebuie să ai mare grijă când ieși dintr-un viraj cu mașina asta cu suspensia pe aer și cu tracțiunea pe aer, că e jucăușă. Deci, ai aproape 1000 de Nm cuplu sau cât o va avea. Intri. Deci practic mașina nu se chinuie, nu se simte că se chinuie. Și asta e o mașină cu care prinzi încredere pe parcurs. Nu e una care îți dă încredere imediat, îi simți limitele imediat, în niciun caz. Mai ales un pic tunată cum e asta. Bă, și sunetul ăsta. Deci Nissan și cu vechiurile și cu VR-urile au acest sunet demențial de V6. Dar trebuie să fii stăpân pe tine, trebuie să ai cojones ca să te dai la ea pe curbe. Chiar ce mă șochează pe mine e cum își ascunde masa. N-am vorbit de greutate. Deci aproape 1 tonă 800 la gol. Cu 2 oameni în mașină și cu ceva benzină în ea, trece de 1 tonă 800 lejer. Aproape de 2 tone. Și cu toate astea se maschează greutatea incredibil. Vizibilitatea este excelentă.
valoarea pe care tu o primești pentru fiecare euro plătit pe mașina asta este imensă. Motorul duce 1500 de cai fără probleme și RB-urile erau tancuri și VR-urile sunt tancuri. Și acum, ia. Un pic de lag. Boia când îi dai, trebuie încălzită înainte, trebuie răcită după. Adică nu e o mașină sensibilă, dar tot trebuie să ai grijă de ea. Cu cât mergi mai tare, din ce am observat, cu atât motorul se răcește mai bine. Scade temperatura uleiului, transmisia, dacă tot schimbi, crește și antigelul din nou rămâne cum ar trebui să rămână. Nissan GT-R chiar este o legendă. Și nu degeaba e de 16 ani în producție. 16 ani. 16 ani. Doamne. Ce jucărie. Apropo, e o chestie foarte interesantă la asta. Spune să ții mâna pe schimbător așa, nu așa, că dacă îl ții așa, îți prinzi degetul aici. S-au gândit la toate. E wow. E wow. E efectiv sleeper, e supercar daily, cum vrei să-i spui. Da. Nissan GT-R, în sfârșit am mers și eu cu unul. Ce urmează după Nissan GT-R? Lexus LFA? Om 3 și om vedea. Trebuie să mai creștem un pic în abonați. Nu uitați că avem 3 giveaway-uri, 2 mașini și un telefon momentan. Mulțumesc din suflet de Nisa pentru mașină. Aveți social media-urile ei în descriere. Gata, vă mulțumesc pentru atenție. Eu am fost Luci, Harry Potter la cameră prima parte, Bogdan în a doua parte, că a vrut să vadă și el mașina. Ne vedem la un clip următor. Mașini cu Luci Popa oficial se încheie.